acum. La Ce munciul ăla, băcal, băgan. unde sui, suiter, draci, te suie. Tu-s morții, măt. Am dă-l în pula mea, Uite. nu pot singur, frate, nu pot Vezi? singur. Iar am N-am luat. cum în pula mea. Ultimul loc. Bă, n-ai cum să aperi și steagul și Da, să-l nu, dar zic, ce la vrei? gardianul îi zic că n-am Eu cum, l-am frate, făcut, singur, trag toți în mine în pula mea, ce să De-aia îi fac, place frate? lui Evil aici. Că rupe, bate de rupe aici. Vedeți că vin cu steagul la jumate, ieșiți și voi unul din voi. Albastru și roșu, tot La roșu, voi, mai da. multe. Tu faci, eu nu fac. Gata, gata, imediat, imediat. Tu ca oar faci. Te Cum? duci în fugă Vezi că a dat când grup, ești da? în roșu la atac, te luat duci toți? și sări pe turn. Și îți dai, Dar nu dai eram vulcanul albastru. pe turn. Eram albastru. Și atât faci. Dacă sar pe turn și dai și vulcanul Du-te pe morții, ăla, mătii. mai și bubui, M-a omorât și s-a dus, nu trebuie dă-te să omori morții. jucători, trebuie să faci daun. Oschetarii la pulii turnulețe. mele, milogii lui morții mamilor. Bă, dar futui jocul, măsii, nouă nu ne bagă și nouă unul, futui sufletului de joc. Tu-s morții, mătii de boschetari. Băga mea și pula în morții mamii voastre. Protection, băga mea și pula măta. Tu ești cine ești? Bangkok? Tu ești? Dar Au băga venit vâsul doi ăsta pe roșu, mine, vâsul mă ăsta de cac lung, pe ei. Sterzius. Tu-s morții, mă, adică nu ne băteai în viața ta, boschetarule. Tu mă în gură. Tu-s morții, mă. Are cele că e... Cum mă, îl băteam pe ninja bow ăsta, bow ninja. Uite, ia acum, ia acum. Saitana, spăl la trebuie să-l ucide.